Bine ați venit la un nou rezumat din Mă numesc Zuleiha. Vaap, deși știa că cel care vroia să o răpească pe Betul este fratele lui, el îl împușcă pe Abdulkadir. Acesta din urmă se ridică cu greu și o ia pe Betul cu el în mașină, fiind duși într-un loc în care un medic, prieten de-al lui din Liban, îl operează, dar situația este mult mai gravă decât se credea și Abdulkadir este dus la spital. În același timp, prin Ciucurova, Hakan aude că Fikret a murit. Fuge repede la Conac să afle dacă este adevărat, apoi merge la spital. Ajuns acolo, află că nu există niciun medic în toată Turcia care să-l opereze pe Fikret la cap, operația fiind foarte delicată. Există un medic chirurg în Elveția, dar el se află în vacanță în Munții Alpi. Astfel că Fikret rămâne în comă indusă, dar nu se știe cât va putea rezista în situația aceasta. Hakan, după ce discută cu acest medic, pleacă în grabă undeva, iar când se întoarce, se află împreună cu acest medic de nivel mondial, astfel că Fikret are o nouă șansă la viață. Hakan este acceptat din nou în familia Yaman. El dorește acum să-și continue planul de a pleca din Ciucurova, însă Zuleiha aleargă pe scările spitalului și îl oprește să facă lucrul acesta îmbrățișându-l. Îi face promisiuni că de acum încolo o să aibă încredere doar în el. Hasmet Ciolac are și el înscenarea lui de nuntă, dar nu se aștepta la acest scenariu, ca Betul să fie răpită chiar în ziua anunții lui. Apar Vaap și Shermin, spunându-i lui Hasmet Ciolac tot ceea ce s-a întâmplat. Acesta este foarte furios, însă nu trece foarte mult timp și apare Betul, care l-a lăsat pe Abdulkadir în spital și a venit să-și continue planul de căsătorie cu Hasmet Ciolac. Acesta o întreabă ce legătură are ea cu Abdulkadir. Dar ea spune că nici măcar nu-l cunoaște pe acesta, a reușit să scape, doar datorită faptului că acesta a trebuit să fie dus la spital. Și iată că cei doi se căsătoresc în sfârșit. Betul îi prepară lui Hasmet Ciolac limonada pe care trebuie să-i o dea în noaptea anunții. Acesta așteaptă în cameră foarte suspicios. Încearcă să bea, dar refuză, cerându-i lui Betul să bea ea puțin prima. Apoi îi spune cum a fost de jucat tot planul ei, prin care dorea să-l ucidă, punându-i o travă în limonadă. Hasmet Ciolac o ia pe Betul și o aruncă într-o cameră secretă și foarte îngustă. Zuleiha, împreună cu Setin, se află la procurorul Ciucurovei, povestindu-i acestuia că Fikret, nu întâmplător, a avut accident. Se pare că cineva i-a provocat o defecțiune mașinii acestuia, cu gând ucigaș. Procurorul întreabă dacă au idee despre cine ar fi putut face acest lucru. Ei spun că îl bănuiesc pe Hasmet Ciolac, deoarece acesta este un dușman de-a lui Fikret. Hakan îl vizitează pe Abdulkadir la spital, spunându-i că l-a văzut de multe ori până acum, gata să-și dea viața luptând în Liban, dar nu l-a văzut că va fi vreodată gata să-și dea viața pentru dragoste. El îi spune șefului său că a făcut o mare greșeală, deoarece Betul l-a lăsat pe când trăgea să moară și s-a dus să se căsătorească cu Ciolac, numai pentru a-și asigura viitorul bănesc. Dragostea nu este pentru mine, mai spune el. Hasmet Ciolac își ceartă unul dintre supușii mai tineri, pentru că n-a reușit să-i curme viața lui Fikret. Acesta explică că a făcut tot ceea ce i-a poruncit el să facă. Îi mai spune lui Hasmet Ciolac că oricum Fikret nu are șanse să supraviețuiască. Shermin îl vizitează în spital pe Abdulkadir. Acesta o face să înțeleagă că ele două au devenit persoane non grata pentru el. Îi spune că nu este mai puțin vinovată decât fiica ei, pentru că a folosit-o pe aceasta ca să pună mâna pe banii lui Hasmet Ciolac. După ce voi ieși de aici, vă voi face viața mizerabilă, mai spune acesta. Shermin își face probleme mari datorită absenței lui Betul, neștiind unde se află aceasta și începe să-și alerteze prietenii și să contacteze poliția. Dar poliția spune că o ceartă nu este o dovadă clară pentru a fi nevoiți să intervină ei. Shermin tocmai este vizitată de un ziarist, căutând-o pe Betul pentru a da un interviu despre căsătoria ei cu Hasmet Ciolac. În disperare de cauză, Shermin dă ea o declarație spunând că Betul este dispărută de câteva zile și că aceasta ar fi putut fi ucisă de către Hasmet Ciolac.
Vaap îl vizitează la spital pe Abdulkadir, spunându-i că regretă ceea ce a făcut și că îi va sta la dispoziție ca să primească orice pedeapsă hotărăște el. Dar Abdulkadir îl dă afară și îi spune să plece cât timp mai poate și să nu aștepte până când se face el bine. Fikret a ieșit din comă și se simte bine, dar trebuie să mai rămână o perioadă în spital. El este foarte bucuros când îl vizitează Zuleyha, neștiind încă nici că Hakan i-a salvat viața, nici că Hakan cu Zuleyha sunt din nou iubiți. După interviul din ziar dat de Shermin, procurorul dă ordin poliției să percheziționeze casa lui Hasmet Ciolac. Însă aceștia nu reușesc să o găsească pe Betul, chiar dacă se învârt minute bune, pe lângă ușa camerei secrete în care se află aceasta. Abdulkadir s-a refăcut și se întoarce din spital la atelier. Vaap așteaptă și el de departe să se întoarcă fratele său, dar nu îndrăznește să se apropie. Spre surprinderea lui, este chemat de Abdulkadir, care îl iartă și îi spune că din cauza lui a ajuns el să fie nebun, pentru că l-a dus după el în mijlocul armelor și a suferit acel accident. Se îmbrățișează și plâng amândoi. Vaap spune că îi va rămâne alături de acum încolo. Dar Abdulkadir îi spune că va merge înapoi în casa lui Hasmet Ciolac, pentru că acum acesta i-a devenit dușman și este bine să știe din timp ce pune acesta la cale. Bătrânul Ciolac vrea să pună mâna și pe Shermin, datorită declarațiilor din ziar, dar aceasta fuge în conac, cerând ajutor Zuleyhei. Bătrânul Ciolac intră în curtea conacului, amenințând-o pe Zuleyha cu arma și cerându-i să se dea din calea lui, pentru a pune mâna pe Shermin. Dar Zuleyha îl înfruntă cu mare curaj, spunându-i că nu se teme de el, chiar dacă ar împușca-o. În schimb, el ar urma să putrezească în închisoare. Mulțumim pentru vizionare! Pe curând!